Salutare băieți, eu sunt Panamera și bine ați revenit la un nou vlog. Astăzi vă voi prezenta Banca Națională din centrul Bucureștiului. Dar înainte să începem acest videoclip, rupeți acel buton de like, de share și de subscribe și noi haideți să începem. Deci da băieți, astăzi suntem în centrul la Banca Națională și dacă mă voi auzi mai încet este pentru că e un acordeon pe fundal. Deci, da, cam așa arată Banca Națională. Este o clădire foarte, foarte mare și aici l-avem și pe tata. Purtați masca corect. Și da, cam așa arată clădirea. Este una foarte lungă și aici putem vedea cine a înființat banca, adică Eugeniu Carada, citorul Băncii Naționale Naționale a României, pentru că eu am citit din telefon și pe filmare nu se vede foarte, foarte bine. Jos avem aici o ilustrație și sus statuia. Bun. Și da, centrul este foarte, foarte frumos, cum este și banca. Am fost și la Cărturești, am stat acolo cam vreo 2 ore să alegem 2 cărți. Timp bine păstrat. Investit, pardon. Ok, cam așa arată pe jos. Bun. Am văzut și clădiri frumoase, unele mai dărăpânate, pentru că, hei, aici sunt lucruri de 100 de ani, sau poate chiar mai mult. Și da, doar că Banca Națională e super tare. Cred că am mai făcut un vlog când am fost la Fântânițe, în centrul vechi și da, a fost super tare acolo, dar nu sunt sigur dacă am făcut pe canalul de YouTube mare sau cel mic. Și da, este foarte, foarte frumos. Băieți, acum va trebui să închid acest video pentru că vreau să mai colindăm puțin cu ghilimele. Și da, băieți, cam aici se va sfârși și videoul nostru. Dați like, share și subscribe. Eu am fost Panamera, vă urez sărbători fericite în continuare, vă pup și vă iubesc, pa!